ziua ce sfântă Domnului Hristos vestită, care lumea o cinstește, tot neamul o prăznuiește. Sculați gazde, nu dormiți, vă sculați de prăznuiți, că vă vine o sărbătoare care-i mai mare sub soare. Astăzi cerul s-a deschis și pe îngeri i-a trimis. Îngerii veniră în jos, unde a fost născut Hristos. Cu toții s-au bucurat pe Hristos că l-au aflat, culcat în iezle și în fân, lângă-l Maicii Sfintei sunt. Și noi să ne învrednicim praznicului, să-l cinstim întru toți anii de plin, de acum în veci. Amin. Să fii gazdă veselos, că ai ajuns Crăciun frumos. Să fii gazdă veseloasă, că ai ajuns zile frumoasă.